Salutare și bine ați venit, revenit aici pe canal. Eu sunt LTH Gamer și am zis, nu în lipsă de ocupație și pentru că nu am ce să fac, să revin, să ne mai uităm un pic unul altul, să mai vorbim, să mai vedem ce mai face. Astăzi m-am asaltat, după cum se vede, cu plapuma din această parte, aici nu m-am asaltat cu nimic. Am lipsit, de ce am lipsit, nu mă întrebați. Ce am făcut în timpul ăsta cât am lipsit, nu mă întrebați. Hai să nu ne ducem în depresie. Bineînțeles, revenim cu FIFA, Platoon, EAFC 24. E ciudat că atunci când m-am lăsat eu, încă era FIFA. Acum e EAFC 24, urmează 25, greuți. FCSB nu e Steaua, alea. Tot FIFA rămâne. În ultima lună jumate am avut destul de mult timp liber, m-am jucat, am făcut SBC-uri, am jucat un pic de Rivals, sunt slab, sunt incredibil de slab, însă mi-am făcut o echipă pe care nu am mai avut-o de mult, sau cred că nu am avut-o niciodată. Așa că să nu mai stăm la pălăvrăgeri și să mergem să ne uităm ce echipă am reușit să fac în aproximativ o lună. Nu cred că aveam nimic de aici. Nimic nu aveam de aici, înainte de luna asta. Și cam asta e echipa cu care sfârșim, mai mult sau mai puțin, acest EAFC 24. Un singur om îmi lipsește, într-adevăr, și cu adevărat, e Ronaldinho. L-am avut pe Ronaldinho, cred că cel de 94, Thunder, nu mai știu ce. Însă am vrut o echipă full untradeable, full din pachetele și din SBC-uri. L-am avut și pe Ronaldo și pe Pele. Downgrade-urile lor, cred că 91 și 94 prinse din pachetele. Crive și Best pachetel. Ăsta upgradat până la mama lui și înapoi. Ăsta la fel. Ăsta Valverde în pachetele. Casemiro upgradat. SBC-ul. L-am făcut și pe Messi SBC-ul, l-am făcut și pe Raul, Douglas prins, Martinez prins, Bissaka, Bellingham, Walker și așa mai departe, plus mulți, bine, nu manageri, plus mulți alții în, prinși în pachetele, mai e și un Cristiano aici, i-am zis că nu bag mai jos de 97, chiar 98, poate să plece, de exemplu, uite aici Socrates, o să plece ca să intre în Cuncu. Vreau să am aici 97, 98, 99. Valverde este o excepție de la regulă, dar nici nu știu ce aș putea să pun acolo. Nu cred că am nimic ce să pun acolo, să nu fie Valverde, ci mai degrabă să schimb sistemul. Temul aș putea, dar n-am. Aș putea să joc în 5 fundași, ca să zic, și atunci ar intra și Valverde și sau îl trec pe Rico Williams aici. Da, cred că așa aș putea să fac, să treacă ăsta aici. Valverde merge înapoi pe bancă și atunci în Cuncu și suntem în mai mulți de 98. Aș putea să joc așa, numai 98. 2 de 99 în primul 11. Am jucat 20 de meciuri cu Ronaldo, am dat 20 de goluri și 16 pase de gol. Cruyff 25 cu 35 cu 15. Pelé 23 cu 13 cu 5. Pelé stă bandă și atunci na, nu are impactul ăsta. Best la fel, 24 cu 12 cu 16. Casemiro a jucat și el destul de bine, 40 de meciuri cu 2 asisturi, niciun cartonaș roșu, sincer, impresionant din partea mea, Best parcă avea cartonaș roșu, așa e, da. Cu Rico am jucat destul de mult, 111 meciuri, foarte bun, foarte bun și a fost în diferitele lui faze de până la upgrade-ul de 99, Calafiori, e ok, not bad, not terrible. Ferdinand l-am numai de 5 meciuri am reușit să fac SBC-ul. Ache 141 și el pornit cu el de jos a ajuns la 98 și domnul Vas Bisaca 13 meciuri, e ok. Ăsta e pus doar pentru care 99, dar nu a fost așa rău, pare și 5 skill moves insane. Cu Messi n-a apucat să joc, abia seara am făcut SBC-ul. Cu Raul am jucat 4 meciuri, am dat 2 pase de gol, adică da, a intrat așa pe parcurs, Douglas și el a intrat de 4 ori, Martinez a intrat și el de 4 ori,
Nkunku ieri l-am prins, Bellingham se simte chiar fain, se simte chiar fain, dar prefer Best acolo sus. Eu trec din 4-2-4 ăsta sau 4-4-2 cu Camu, oricum e el, trec în 4-2-3-1 sau în 4-2-1-2 și atunci nu prea îs cu benzile. Poate a urcat și el 7 meciuri, Valverde 21 de meciuri, s-a simțit bine și Valverde, a venit pe Le 6 meciuri, 2 asisturi, Rashfi, am încercat un pic cu Rashfi, e greoi, nu-mi place atât de mult, Yaya Touré a jucat și el 40 de meciuri, chiar good, very good, dacă o să vină upgrade poate o să fac, cu Kaká n-am jucat niciun meci. Ca astea sunt 4-1-3-2, așa folosesc. Acum, da, Casemiro o să fie CDM, Luis, CAM cu Benz, Pele și Best. Mai avem 4-2-3-1 cu Casemiro, Rico, Cruyff o să fie CAM, nu Ronaldo. Și mai avem 4-3-2-1, fel de 4-3-3, în care Pele coboară, de fapt, și Cruyff o să fie banda. Aici e mai ciudățel, cam aici trebuie să fac deja schimbări când trec în formația asta. Acum suntem pe final, mai avem 8 zile până o să avem dreptul de a juca EA25. L-am luat, bineînțeles, nu l-am luat, că m-ar bate Dumnezeu să zic asta. L-am primit cadou, cu precomandă, cu Ultimate Team, cu nebunii. Ne vedem când se lansează, cel mai probabil o să fac live. Până atunci, mai am 8 zile, vreau să încerc să-l fac pe Cristiano Futis și pe Mbappé și da, vom termina bâlciu. Cristiano este ST sau KF, cel mai probabil, stai să văd aici, dacă toți suntem, o să intre Cristiano în teren, să vedem dacă... Da, o să plece... Nici nu știu cine o să plece. Complicat, complicat că ăștia îs... Da. Nu știu cum o să fac, sincer. Dar ori pleacă Cruyff, ori... Nu știu. Fie Cruyff cu R9 cu R cu CR7. Și eu o să încerc să-l fac și pe Mbappé. De-aia este 85 o 10 aici. Încercăm să îi dăm talpă. Acum, pe final, cred că nu este cel mai bun sound. Sunt pe căștile de... Sunt pe AirPods-uri conectate la Mac. Sunt curios cum o să se aude și când o să se aude, cum o să se audă. Și până una alta, mai avem aici un pachetel, să-l deschidem și pe ăsta. Și v-am lăsat. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Că de share-uri mă ocup eu, dau cât se poate de mult. Avem aici, cred că, una bucată fată, da? Atenea, care este duplicate și Condogbia de 95. Dacă ne rupe 95-uri din astea, n-am nicio problemă că pot să fac repede, repede pe Cristiano. Mulțumesc că v-ați uitat la acest video. Până data viitoare, o să am o surpriză la final de septembrie. O să vedeți, pentru cei din Timișoara. Momentan, mai multe nu zic, aștept să se întâmple. V-am pupat, zi bună!